Salutare frații, eu sunt la Ionut și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. De data asta o să fac faze, un videoclip numit faze conice, încearcă să nu războrdăresc faze tari. Da. Și o să cenzurez pentru că sunt câteva chestii o să le cenzurez cu Paint-ul. Hai să începem. Fate, știi de ce îmi place să mă joc cu tine? Pentru că noi niciodată nu ne lovim. Headshot! Uite, iubito, după cum ți-am promis, te-am adus la strand, în noată. Bă, prostovane, asta e zăpadă și e rece. Da, dar acum ai scăpat și nu mai are ce să se întâmple rău. Voi, vine trenul! Headshot! Sunt ok, lovitura asta la cap nu m-a tâmpit pentru că eram deja la maximul prostie. Uite ce față am! Domnișoară, dați mâinile la o parte să vedem și noi ce comor ascuns ați găsit în apă. Hai, fetița lui tati, vrei să-ți arăt ce inteligent sunt? Fii atentă. Hoia! Acum arată-i lui mami ce mult ți-a plăcut. Uite, fată, ce prost e porcul ăsta, se crede taur la coridă. Haide, fraier, împinge! Căzut! Bă, voi mai râdeți mult de mine? Și acum concursul mașinile au talent. Taci, bă, murătură, că dansez doar pentru Ale Alexuța. Domnul antrenor, azi am făcut perfect. Nu m-a atins nici măcar o picătură de apă. La mulți ani, fetița lui tati. Uite, ți-am luat cadou o pisicuță blândă și prietenoasă. Bă, castravete, ești sigur că așa se mută mobila asta? Da, bă, stai liniștit că știu eu ce fac. Nu-ți face griji, nu-ți face griji. Am multă experiență în care... Bă, calculator tâmpit. Băga-mi-a ștecherul în circuitele tale. E totul ok, bursocel, calmează-te. Da, mă, gata, sunt calm, n-am fost niciodată așa de calm. Iubesc calculatorul. Calm, cel mai calm, foarte calm. Stai jos că te omor și pe tine. Doamne, am preparat umbrela. Plătiți cash sau cu cadou? Și acum un tutorial de preparare a cafelei romantice. Secretul e să fie foarte fierbinte. Foarte, foarte, foarte fierbinte. Frige, frige! Ai pornit filmarea foaie? Da, da? Ok, hai să facem un tutorial despre cum să săriți fără să vă atingă nici măcar o picătură. Oprește filmarea! Oprește filmarea! Provocare nebună. Am băut iaurt cu bere și acum fondul meu e o stropitoare cu caca. Ce ziră frumoasă și relaxantă la pescuit. Ce? Nu. Această fetiță se va autodistruge. Iată aceeași fată câțiva ani mai târziu. Bă, fraierilor, o să mă duc așa departe că nici nu o să mă mai vedeți. Hai, fată, că te țin eu, ai încredere în mine. Mă doare! Domnișoară, puteți să vă dezbrăcați liniștită, că nu vă filmează nimeni, vă fac doar poze. Tati, filmează-mă cum sar peste apă. Filmează-mă cum mănânc noroi. Cine vrea să vadă trotuarul pentru copii cu părinți fără cap? Ia să vedem, unde ți-e capul, domnul? Dar ăsta n-are cap, dar ăsta la altul n-are nici cap și lipsește și un picior. O mai țineți minte pe fetița de la începutul clipului, care a dat cu capul de oglindă, acum este expertă. Bă, foaia, arată-ne figura aia nouă pe care ai învățat-o. Ok. Iată și ultimele noutăți în gimnastică, săritura broscuței crăcănate. Au. Tu nu te-ai lovit niciodată la cap de orele, o să te faci doctor sau inginer. O să te faci constructor, dorele. Uite, fata, cum se cucerește un bărbat. Te așezi cu picioarele în sus. Super, m-a cerut în căsătorie. Miau, sunt un motoner și îmi place tare mult noul meu pătuț cu două perne mari și moi. Haide, Pisi, hai să mergem acasă. Eu nu vreau să plec, îmi place aici să mă joc. Haide, vino, am o mare surpriză pentru tine acasă. Da, așa mai păcărit data trecută, dar acum nu-ți mai merge cu mine. Miau, haide, vino acasă, acum. Bă, foaie, poate-te frumos cu foata asta și poate o să fie iubita ta. Ok, am făcut bine așa? Bă, castravete, abia aștept să ajung la baie, că fac pe mine. Ce faci, șeful? De ce ești de pe pistă? Pentru că duc avionul până la ușa băii, ca să merg mai puțin.
care a dat aerul condiționat așa tare? Angajatul ce nou, Dorel? Bă, Dorele, dă mai încet. Mai încet, bă, nu mai tare. Fac pe mine și năvățesc din avion. Dorele! Ce faci, băi, vultur idiot? Cine te-a învățat să zbori? Taci, bă, fraiere, că sunt la antrenamentul meu de not. Toată lumea să se uite la mine cum dau coș. Nu, păsărică la apă, păsărică la apă. Ți-o cam broscuța și îmi place ce m-am lovit. Hai, fată, ridică mâinile. Headshot. Ia zi, bețibuța, câte bere am băut. N-am băut nimica. Ia, mețit-o, am auzit că o să particip la un concurs de dans. Nu de dans, de patinaj. Hoia! Vedeți, voi, fata asta e a mea, numai a mea, nu te mai uita lung la ea. O fată mare, plus o rampă mică, egal cu tremur. Azi cum o să căbor scările pe saltea? Pe sub saltea, pe sub saltea, pe sub saltea. Știați că fetele cresc în pomi? Oia! Hai, vină încoace, iubit, o să te mănânc. Fata, arată-mi schema aia care dă pe toți pe spate. Ok, uite, nu pe spate, au. Bravo, bulbucica, ai rămas în picioare. Am uitat sus de sus. Iată cum se poate transforma o fetiță în slime. Domnișoara mireasă, de unde ați luat rochia asta cu aerisire specială pentru părțuri? Azi o să fac un tutorial despre cum să cădeți așa de rău încât să dărâmați casa. Hai, foaie, spargeți dinții! Domnul antrenor, mi-e frică. Stai liniștit, ai încredere în mine, că ai încredere... Ajutor! Să înceapă emisiunea Curcanii au talent. Haideți frumoșilor, cântați! Dăm legătura la concursul de sărit în fund ca pe arcori. Boing, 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 boing. Domnul antrenor, ia uitați ce exercițiu am învățat să fac. Gata, v-a plăcut? Așa simte bârna. O simt în dinți. De data asta o să sar așa de sus că o să ating tavanul. Ha, pudeaua. Alinuța, îți place exercițiul? Hei, băieți, fiți atenți ce bine mă mișc de când mi-am reparat toți dinții și nu mă mai doare nimic. Cineva să o ajute pe fata asta de pe cal să o ridice în brațe? Ok, nevastă, mă duc eu să o iau în brațe. Tu nu te duci nicăieri, nesimțitule, că ești căsătorit? Ce ți-ai făcut la mașină, bă, piftie? Mi-am tras rost de cărucior de supermarket să vezi acum ce succes o să am la femei. Poate la darea de cauciuc sau care nu văd? Miau, eu sunt un motonel venit de pe altă planetă. Haideți în vizită pisicuților sexy la mine în nava spațială. Asta chiar e șmecher. Ia să vedem acum un joc de bowling între expertul și jumulitura, adică expertul și... câte meduze de alea nasoale care înțeapă. Ce-ai zis, iubitule? Am zis că poți să te bagi fără griji în apă, fără costum de protecție, că nu e niciun pericol. Bă, nesimțitule, după ce m-au înțepat meduzele, m-ai adus la munte să mă înghețe vântul în telescaun? Vino încoace frumoasă, să te mângâi. Era doar o oglindă. Uite, iubito, ce cadou ți-am luat de ziua ta. Ce mi-ai luat? Ce mi-ai luat? Ieși afară imediat cu monștrii ăia. Miau, am ajuns acasă de la cumpărături, dar nu pot să scap de plasa asta. Cineva să mă ajute. Miau, nu pot să scap. Bă, femeie, mai filmez mult? Ia să-ți dau eu cu apă pe telefonul ăla, l-am puțit. Ți l-am stricat. Am făcut un caca mare și acum am nevoie de multă hârtie igienică. Așa, mai mult. Iglita mai cărnatul. Haide. Haide, trage mai mult. Hai că am făcut un caca mare și... Hei, ce se întâmplă? S-a terminat hârtia, cineva să aducă alt sol? Alo? Am găsit eu un sol, nu mai e nevoie să aduceți voi. Pisi de la tine miroase a caca în toată casa. Nu, și nici nu știu cine a împrăștiat hârtie igienică peste tot. Bă, stăpâne, sunt un motan înfometat, ce-mi dai mie felia asta de pâine, ia să caut eu singur de mâncare. Așa mai merge, mănânc direct din borcan până mă satur, nu cât îmi dați voi. Hei, ce se întâmplă aici? Cineva să mă salveze, ajutor! Stăpâne, vrei să te ajut? Ok, dăm și mie 2 farfurii din dulap. Ok, 2 farfurii din chiar acum pe podea. Vino încoace să te jumălesc. Aoleu! Trebuie să intru cu grijă să nu scot niciun sunet.
Sunt sigură că nu s-a auzit absolut nimic. Uite, Dorele, am construit căsuța asta la fel ca tine și echipa ta. Bravo, surioară, e la fel de rezistentă. Ia zi, Motan, îți place? Băi, e cam strâmtă, s-ar putea să se dărâme, nu prea vreau. Fugiți, bă! Cam atât și vreau să se episodul ăsta, găsiți ce să aici. Deci, bă, băieți, vă abonați la acest canal, adică aici. Și după ce v-ați abonat, uite, vă arăt și eu cum se face. După ce ați făcut-o, trebuie să apăsați aici. O fac și eu. Dați la opțiuni, dați pe toate și dați OK. Da. Dar, cam atât și pe acest episod, eu vă zic, sper că v-am plăcut,